Bună ziua din nou, dragii mei! Sper că sunteți bine! Sărbători fericite pentru toată lumea! Crăciun fericit! Astăzi vă voi vorbi despre unde se vor simți românii cel mai bine pe glob, cu excepția României, bineînțeles. Nicăieri nu e ca acasă. În funcție de geomagnetismul terestru. Vom vorbi de două lucruri. Paralela 45, în care se află România. Deci acolo sunt unele coordonate și declinațiile pozitive estice în care se află România. Și unde sunt ele pe glob, veți vedea în harta declinațiilor magnetice terestre, unde ne putem simți la fel ca acasă, unde de altfel avem aceleași unde geomagnetice care se găsesc și în România. Da? Dar să începem. Mai întâi voi discuta un pic despre Terra, nu? Zeița mamă, care din antichitate grecii o numeau Gea sau Gaia, divinitatea primordială din care ei credeau s-a dat naștere tuturor celorlalți zei. Există iarăși conceptul de Terra Mater, nu, la romani, există conceptul de Pachamama la maiași și așa mai departe. Deci Terra din cele mai vechi timpuri era văzută ca o entitate, ca un superorganism capabil de autoreglare. Și această teorie, a fost extinsă și chiar dovedită științific de către James Lovelock și Lynn Margulies în anii 1970 în cartea lor Gaia, o nouă perspectivă asupra vieții pe Pământ. Bineînțeles că și Terra are o limită și când această limită de autoreglare este depășită, nu prin poluare și alte lucruri pe care le facem noi pe glob, avem de-a face cu perturbări, da? Nu așa, tsunamiuri și așa mai departe, furtuni, cu tremure. Bun, dar să intrăm mai profund în subiect. După cum am menționat în clipurile anterioare, Terra are un magnetism, da, care se extinde la 10-15 ori raza terestră în cosmos și este denotat că intensitatea medie a câmpului magnetic, deci medie a câmpului magnetic terestru, este de 36 de amperi metru. 24 amperi metru la ecuator și 48 de amperi metru la poli, cu o structură bipolară, știm, polul nord, polul sud. Vă voi expune rapid o ipoteză, pentru că, după cum vedeți, intensitatea câmpului magnetic este mai mică, mai joasă la ecuator, dar la 24 de amperi metru și se mărește când mergem spre poli, da, polul nord, polul sud. Asta înseamnă că există un efort mai mic al corpului uman de a se adapta la presiunea aceasta geomagnetică. Da? Deci noi considerăm că nu e întâmplător, nu e o teorie dovedită, dar noi considerăm că nu e întâmplător că, iată, în India, mari yogini, iată în Israel, la Isus, iată șamanii din Amazon, care se află aproape de ecuator, în Mexic este iar șamanism. Este o prea mare coincidență ca aceste popoare, nu? Și indivizi din care fac parte din aceste popoare, care au atins iluminarea, să nu fie o legătură acolo. Deci, presiunea fiind mai mică, mintea poate zbura, nu? Și gândul poate zbura mult mai rapid. Corpul face un efort mai mic, nu? În meditații și așa mai departe. Deci energia este mai bine distribuită. Este un semn de întrebare, este o ipoteză, ar fi extraordinar să se dovedească că există o legătură, dar noi credem că există o legătură, chiar dacă nu este dovedit.